Municipalitatea a găsit înțelegere în ultimul moment la reprezentanții firmei S-Start Distriterm, fostul distribuitor de energie termică din Zalău. Ungurii au amenințat primăria Zalău că vor sista furnizarea agentului termic către școli și grădinițe și chiar au trimis o echipă de intervenție care să întrerupă căldura. La insistențele autorităților locale, oficialii S-Star au decis să lase garda jos și să aștepte până ce primăria va propune un preț de achiziție a rețelei. Am convocat această conferință de presă, care să spunem în regim de urgență, pentru că a apărut o situație extrem de dificilă pentru municipiu, legată de furnizarea agentului termic, asigurarea încălzirii în școli, în grădinițe, creșă, în apartamente și, mă rog, la ceilalți beneficiari ai sistemului centralizat, pentru că, după cum știți, în mare măsură, acest serviciu a fost inițial delegat prin licitație firmei S-Start Distriterm, în care și municipiul avea 49% în acțiuni, dar conducerea și tot ce însemna managementul acestei societăți era asigurat de către firma mamă din Ungaria, S-Start Budapesta, care anul trecut ne-a notificat, după încheierea sezonului de încălzire, că nu vor mai putea să furnizeze, sigur invocând un anumit motiv care clar nu stă în picioare, destul că față de contractul pe care îl aveau în momentul delegării de a face investiții în sistemul de transport, distribuție și alte echipamente necesare serviciului public de încălzire, n-au reușit să facă, ca urmare ne-am calculat tot pe contract acele penalități pe care trebuia să le plătească. Datorită unor probleme clare financiare pe care a început să le aibă și societatea S-Start Distriterm Zalău și societatea mamă, nu și-au putut duce mai departe planul pe care l-a avut de dezvoltare a sistemului și de realizare a unei unități de producție pentru care și achiziționaseră teren în zona CET-ului. La fel cum au achiziționat de la CET sau uzina electrică un tronson din ce însemna rețeaua de transport. O parte din tronson din rețeaua de transport, pentru că restul a fost modernizat de către municipalitate în anii anteriori, însemnând de la uzina electrică până în zona Kaufland. De la Kaufland spre zona centrală, acel tronson aparținea, sau era patrimoniul uzinei electrice. La momentul în care a fost delegat serviciu, el a fost acel tronson, acea rețea a fost achiziționată de către S-Start Distriterm, pe care o parte au și modernizat, făcând parte din acel plan de dezvoltare, modernizare a sistemului de transport. Știți lucrurile care au avut loc undeva din zona Scala până în zona Galerii. Deci acolo este schimbată țeava inițială cu țeava preizolată și făcea parte din acest plan de dezvoltare. Conform contractului de delegare, tot ceea ce se realiza ca investiții la finalizarea serviciului, care în mod normal trebuia să fie pe 49 de ani, să se desfășoare, dar care s-a încheiat din vina exclusivă, și țin să specific acest lucru, a S-Start, a firmei S-Start. Conform contractului, toate aceste bunuri erau bunuri de retur. Toate investițiile realizate deveneau bunuri de retur și erau cedate pentru serviciul public, asigurarea serviciului public, fără plată. Și în situația în care între
întreruperea serviciului de către ESTAR din vina exclusivă s-a fi făcut mai devreme de această perioadă. Cum s-a și întâmplat de fapt? Pentru că între timp s-a cerut inclusiv falimentul firmei ESTAR Distriter de către alți creditori, între care unul este chiar uzina electrică, care a livrat agentul termic și care nu și-a încasat, cel puțin din câte rețin ultimele două facturi, undeva la vreo 900.000 de lei, 9 miliarde. Anumite datorii care s-au donat și către finanțe și către firma mamă, de fapt, dar indirect către cei care au realizat investiția respectivă de care discutam și alte echipamente pe care le-am livrat și care nu au fost plătiți. Deci s-a cerut practic intrarea în faliment. Este adevărat, această situație, cel puțin deocamdată, este contestată cererea de insolvență, urmând să fie acest recurs să fie analizat și instanțele vor da un verdict. Până atunci, noi am dorit și am avut mai multe discuții cu firma ESTAR vis-a-vis de rețeaua care era indispensabilă asigurării serviciului public de furnizare a energiei termice, a serviciului de încălzire. Desigur, au fost mai multe discuții, unele nu se recunoștea practic vina pe care o aveau legată de întreruperea serviciului de încălzire. Mai mult, astăzi știm că deja și ESTAR Budapesta este în pragul insolvenței, cerut insolvența, urmând să fie Ungaria, mă rog, stabilit administratorul judiciar. Lucru care, cum să spun, creează foarte, foarte multe probleme, pentru că nu mai știi cu cine să iei legătura și cum să trateze anumite probleme sau anumite înțelegeri. Noi ne-am exprimat până la urmă intenția de a cumpăra această rețea, sigur în urma unei evaluări și în urma unei negocieri pe care să o avem cu ESTAR Budapesta, pentru că, am omis să spun acest lucru, între timp ESTAR Distriter a vândut acest tronson de la, deci ESTAR Distriter a vândut la ESTAR Budapesta acest tronson din rețea, pentru a nu fi pus sechestru pe el în contul datorilor existente. A fost clar o manevră de evitare a unei astfel de situații și în dorința de a mai sala probabil niște date. Între timp, pentru că noi aveam mare nevoie de această rețea, am cerut prin ordonanță prezidențială această rețea să poată fi utilizată până la clarificarea pe fond a problemelor legate de tot ce înseamnă acest patrimoniu și celelalte probleme, că sunt mai multe legate de creanțe, de tot ce e acolo. Astfel că pe perioada iernii am beneficiat de această ordonanță prezidențială din 6 noiembrie 2012, însă în 28 ianuarie 2013, Curtea de Apel Cluj a anulat această ordonanță. În principal există un întreg preambul, sunt vreo 32 de pagini care apar de fapt tot ce s-a cerut de o parte și de alta sunt reiterate în cadrul ordonanței, dar în principal pentru faptul că spuneau ar aduce atingere judecării pe fond a acestei situații. Mai mult, se spune că așteptau din partea noastră o ofertă clară vis-a-vis de răscumpărarea cu un anumit preț a acestei rețele. Am explicat că noi nu putem să facem o achiziționare fără evaluare, fără stabilirea de către Consiliul Local a unei comisii de negociere care să aibă la bază această evaluare și suntem în situația în care realizăm
această evaluare. Le-am comunicat oricum plata nu se poate face mai repede de aprobarea bugetului, și care nu va fi mai degrabă de undeva luna aprilie. Nici n-aș vrea să dau un termen, că mi-e foarte greu, dar cu siguranță nu vom prinde sfârșitul martie, nu cred că vom reuși, deci undeva în luna aprilie. Abia după aprobarea bugetului vom putea să facem plata, practic, pentru această rețea. Ca urmare, ESTAR ne notifică, am primit ieri, că în data de 27 februarie, adică astăzi, ieri ne-a intrat în corespondență, astăzi la ora 11 vor închide rețeaua de transport de energie termică, proprietatea lor, identificată conform anexei la această adresă, urmând să suportăm toate consecințele ce decurg din această măsură. Și că, în paralel, vor efectua și demersuri necesare pentru continuarea cercetărilor penale privind săvârșirea infracțiunii de tulburare în posesie, spun ei. Îndreptată, nu știu, împotriva noastră primăriei, a mea, ca și primara, uzine electrice, care, de fapt, utilizează această rețea, nu știu, rămâne de văzut. Cu toate că noi am încercat și încercăm în continuare să stabilim pe calea amiabilă și să rezolvăm această problemă, fiindcă puteam foarte bine și probabil că o să o facem dacă vedem că nu reușim să găsim înțelegere, să facem o plângere penală pentru tranzacție frauduloasă. Atât timp cât sunt bunuri care deservesc un serviciu public, există legislație, mă rog, posibilitatea de a se analiza și din punct de vedere penal o astfel de tranzacție care aduce atingere realizarea acelui serviciu. Atât timp cât din partea noastră există intenția de a rezolva pe cale amiabilă și la prețuri corecte, pentru că nu putem fi șantajați vis-a-vis de achiziționarea acestei rețele. Între cele două firme, între ESTAR Distriterm și da. Și, desigur, asta împotriva administratorului care au semnat actele. Vorbim de cetățeni maghiari? Cum? Sunt cetățeni maghiari? Sunt cetățeni maghiari, acum, nu știu, administratorul pe ESTAR Distriterm, cred că a fost la al 3-lea sau al 4-lea schimbat. Ultimul a fost nu, a fost Soboceava, dați nu știu dacă mai avut administrarea, a fost Șoșcu, chiar cel din Ungaria. Dar au fost și români, din antrenele maghiare din țări, dar români. Nu știu dacă erau la Distriterm. Nu știu, Soboceava a fost plecat din România, dar lăsat în Ungaria. Acum n-am verificat niciodată cetățenia dacă are și cetățenia română, dacă mai a rămas și cetățenia română. Dar nici nu are importanță până la urmă acest lucru. Important este că la ora actuală ne vedem amenințați cu acest lucru și este o situație în care pur și simplu nu găsim soluții dacă nu vom găsi înțelegere și să se respecte, mă rog, ceea ce înseamnă și legislația română, ne vor aduce în situația în care, prin închiderea magistralei, să rămână foarte multe școli, grădinițe, apartamente neîncălzite. Vă dați seama ce înseamnă. Înseamnă un adevărat dezastru și sigur că nu vom încerca să facem toate demersurile posibile și de către municipalitate, obținerea unei alte ordonanțe prezidențiale. În condițiile actuale, n-aș vrea să ne trezim cu oameni în stradă, pentru că vă dați seama ce se întâmplă cu peste 10.000 de copii elevi care să meargă la școală, la grădinițe, în spații neîncălzite și
Părerea mea și a noastră, de fapt, este că se forțează acest lucru pentru că este ultimul trend. În momentul în care se închide sezonul de încălzire peste o lună jumate, n-ar mai fi presiunea asta și s-ar putea ajunge la judecarea pe fond și să se stabilească ce și cum. Dar mai mult, pentru că noi avem adresa transmisă după notificare, am și transmis prin această adresă intenția de a răscumpăra stadiul în care ne aflăm, faptul că am comandat evaluarea acestui bun, acestor echipamente și în baza lui, practic, urmând să intrăm în discuții sau să intre în discuții cu o comisie de negociere pe care vom stabili la nivelul Consiliului Local. Dar trebuie să aibă la bază o evaluare, nu pot să negociez pur și simplu pe... Nu vreau să spun toate problemele pe care le-am avut de-a lungul timpului, am încercat să le rezolvăm fără să creăm foarte multă vâlvă, dar la momentul ăsta cred că aceste informații sunt chiar extrem de importante pentru toată lumea, pentru cetățenii acestui oraș, prin dumneavoastră și de aceea am convocat de urgență această conferință de presă. Am avut dificultăți în sensul că de la bun început am văzut că nu se respectă un program de investiții, s-a întârziat foarte mult, am făcut foarte multe discuții vis-a-vis de ce se întâmplă, faptul că investițiile care s-au făcut, s-a dat o valoare fără să fie în spate documentele prin care să se arată că, de exemplu, acelor investiții au la bază niște documente, deci, destul de greoi am lucrat din anumite puncte de vedere. Sincer, îmi pare rău că față de ceea ce s-a dorit inițial și de către această firmă au ajuns să se potmolească, dar chiar consider că municipalitatea nu are nici măsură de vină, le-am furnizat absolut toate informațiile necesare de la bun început pentru a putea face un business plan, planul afacerii cât mai corect, am arătat care sunt pierderile pe rețele, unde se poate interveni. Ei solicitau și de fapt asta invoc atunci când au întrerupt serviciul, că nu au creat zone libere, zone unitare de încălzire. Zone unitare. Există în legislație posibilitatea de a declara, haide te rog, zone unitare de încălzire care înseamnă că tot ce se află în zona respectivă se raportează la sistemul centralizat. Și atunci nu putem să declarăm așa ceva, decât în momentul în care ai avea, nu știu, 90% din apartamente, există legislație stabilită treaba asta. Și ei spuneau că din cauza asta, ei consideră că nu le-am dat sprijin. Ori nu se putea face așa ceva, să fim serioși. Și de la bun început am stabilit doar că încercau să agațe ceva, pentru că nu mai puteau, nu mai aveau capacitatea, în special financiară, de a duce mai departe serviciul și, mă rog, să-și asume până la urmă pierderi. Ar fi reușit cu siguranță să treacă peste această etapă dacă ar fi făcut acea investiție pe partea de producție, pe capacitatea nouă de producție, unde, în mod normal, costurile ar trebui să scadă la aproximativ jumătate din costurile actuale. Ceea ce le-ar fi permis deja să înceapă să vină și cu prețuri mai atractive și să fie și între timp posibilitatea de a recupera din costurile de investiție. Da, cred că am spus mai invocă că nu s-a reușit creșterea preconizată în numărul de clienți, fapt care datorat în mare parte și neînființării zonelor alimentare. Asta spun. Nu poți să obligi lumea să se raporteze atunci dacă veniți cu o ofertă bună, cu siguranță oamenii se vor raporta. Dar în momentul în care veți demonstra că puteți să asigurați calitate și costuri în funcție de consum. S-a început treaba respectivă, dar n-au reușit să o ducă până la capăt, neavând
eu vă spun capacitatea financiară de a susține și a-și asuma niște pierderi de început până la realizarea investițiilor și în producție și până în sistemele astea de distribuție. S-au ținut de cuvânt, să spun așa, au întrerupt furnizarea. Păi au trimis o echipă, sunt pregătiți să intervină, deocamdată și chiar au mers la punctul de raport, să spun așa, dintre tronsonul modernizat cel de la Zile până la Kaufland, la punctul de joncțiune dintre rețeaua de transport a noastră și la rețeaua lor. Au mers în zonă, deocamdată noi nu știm cine sunt nu știu, 2 sau 3 oameni acolo. Am trimis să identifice, vedem, nu poate să intervină oricine pe o rețea, pur și simplu. Afectează toate școlile și toate apartamentele din Zalău care sunt acordate? În mod normal afectează, nu știu să vă spun acum, de dimineață, sigur că tot stăm pe telefoane și cu domnul director Marian să vedem în ce măsură se poate asigura funcționarea până în zona Kaufland, în măsura în care nu este asigurare tur, nu știu, din punct de vedere tehnic. Domnul Marian atât mi-a spus și de aici deduc că nu se va putea, că ei au nevoie de o anumită perioadă de oprire a cuptorului și a boilerelor pentru abur. Deci nu poți pur și simplu să închizi o rețea, riști să aduci în aer central. Și ei trebuie să reducă, să oprească încălzirea cuptoarelor și treptat să scadă presiunea. Ați depus cererea de ordonanță? Am zis că așteptăm, dacă intervinul vreau să forțăm încă o dată lucrurile până vedem dacă într-adevăr este o adresă, dar pentru că ne-au mai amenințat și cu plângere penală și probabil am și făcut-o, că aici spune continuarea cercetării penale, așa spuneți. Pentru continuarea cercetărilor penale privind săvârșirea infracțiunii de tulburare în proces. Nu, sunt mai puțin, că au mai închis niște cele, undeva până în 300 de abonați, dar între care sunt foarte mulți, sau foarte importante, sunt școlii, unitățile de învățământ. Aproape toate școlile. De fapt, dacă ar fi să fim sinceri, absolut nimeni dintre cei care mai erau să se concentreze nu au vrut să plece. Doar că au mai rămas și în Blădeț, spre exemplu, era un singur apartament legat pe o rețea, erau pierderi enorme ca să furnizeze doar acel apartament și nu ne mai putem asuma pierderi de genul ăsta. Urmând ca dacă, de fapt, se propunea oricum închiderea rețelei spre Blădeț, de acolo mai erau doar 2 consumatori, Grădinița 5 și de pe Corneliu Poposu și Liceul Avramea. Și da. 526 de beneficiați. Și școlile de 38 de grădinițe crește. Pentru tot orașul. Da. S-a reușit, asta am și spune domnul secretar, s-a reușit să stea legătura cu administratorul societății din Ungaria, domnul Șoș. Încercând de dimineață, am încercat să stăm de vorbă cu el, nu am reușit, că tot era prin ședințe. Pe ăsta a transmis doar că nu este interesat de niciun fel de discuție până când nu se va transmite clar oferta și să se poată realiza vânzarea rețelei sau plata de către noi. Când va fi gata evaluarea? Evaluarea vineri, pe luni, noua mea evaluare. De fapt, și am transmis în răspuns că până luni... Până data de 5 am luat noi, că am luat normal de o zi ca să putem și noi să vedem documente, să analizăm și documentele și pe urmă, nu oricum să se poartă o negociere chiar vis-a-vis de această evaluare. Înseamnă că se va plăti strict ceea ce dă această evaluare. Ce se întâmplă dacă chiar vor să închide? Puteți opri cumva sau ce? Care există? Deci, în mod normal, nu putem să oprim decât dacă va fi emisă o altă ordonanță prezidențială. Asta nu astăzi.
În momentul în care se oprește, practic, furnizarea pe transformul respectiv. închiderea transformului respectiv. Încă o dată subliniez faptul că aceste rețele, aceste echipamente sunt destinate realizării unui serviciu public. Deci ele, în mod normal, au un alt regim decât un bun, nu știu, un apartament sau o mașină sau nu știu ce tare. Decizia de la Tribunalul Cluj e efectivă. Da. Păi era în regulă. Deci, în mod normal, de la noi se poate reforma, ținând cont eventual de anumite aspecte care au... Dar putem avea și surpriza să fie respinsă pentru autoritățile de judecată. Da. Și dacă se schimbă situația de fapt de la data emiterii acestei ordonanțe, atunci putem să promovăm o altă ordonanță prezidențială. Asta înseamnă că dacă într-adevăr vor ajunge să închidă rețeaua, putem să solicităm o altă ordonanță, în care putem implica obligarea de a nu împiedica furnizarea energiei pe rețea. Noi avem pregătite, este redactată, doar că dacă nu vor întrerupe, nu va fi nevoie de... Și se dă acum la fața locului. Noi am cerut uzine electrice și am și primit și reprezentantul poliției locale să îi legitimeze pe cetățenii care vor să facă aceste operațiuni și să ne prezintă și un ordine de serviciu. Nu poate să vină oricine să oprească un sistem de furnizare într-un oraș, fără să aibă, să măcar să se legitimeze cine să... Și să știm, da. Mi-am venit o notificare, o să vină, nu știu cine vine, te închid, am aflat noi că vin niște veiceni, nu doresc să crezi. I-am avertizat și asupra faptului că vor crea, până la urmă, o problemă deosebită la nivelul municipalității. N-am vrea să ajungem ca impactul acesta social să fie, practic, urmat de demonstrații sau să mai... Ei, cum să spune, se simt la adăpost faptul că nu mai au în sală nimic decât o singură persoană contabilă care asigură, mă rog. Și probabil se simt la adăpost că nu sunt în societate. N-am avut nici oameni care să facă operațiunea asta, deci n-am mai și au avut angajați la firmă. Nu mai avut salariați care să poată să facă. Păi nu, au disponibilizat toți. Tot personalul. Chiar am discutat de foarte mult timp toate problemele acestea, încercăm să găsim soluții. Din păcate, nu este atât de simplu pentru o administrație publică să discute cum ar fi între două societăți comerciale. Acum ai negociat, ai stabilit, ai făcut palma, ai încheiat tranzacția. Aici, demersurile sunt de cu totul o altă natură. Achizițiile cum se fac. Știți că este o procedură, inclusiv pentru o achiziție publică, pentru modul cum se achizițează. Nu-mi place mie cum arată, îți dau banii pe care îi cer sau nu-ți dau. Sau... Și lucrul ăsta, poate de unii, e mai greu de înțeles, dar nici noi nu ne putem juca cu astfel de lucruri și nu ne permitem să facem abuzuri în acest sens. Vă ținem la curent în momentul în care mai avem vești. Vă mulțumesc.